În ce puturile pentalogi în România ne duc către o iarnă friguroasă în care trei muscătari au debarcat la Brașov. Primele imagini mi-au adus în fața o țară sumbră, tristă, unde restaurantele, ce pentru un francez este un reper primordial, erau aproape goale, cu meniuri din care nu era aproape nimic disponibil. De a pune că în România mă simt ca acasă. De fapt, că este o a doua casă pentru mine. Și în ciuda tuturor țărilor pe care le-am vizitat, acest lucru nu are nici o șansă cu acest formație. Pantalog a plecat la drum cu o echipă de câteva persoane în inima Carpaților. Astăzi suntem prima companie de consultanță, inginerie informatică și outsourcing din România și Moldova. Am plecat în această aventură ca o organizație 100% francofonă. Pentru că astăzi să devenim o companie internațională, însă Francofonia și Franța rămân în continuare un important reper. Ceea ce este esențial astăzi este de a fi într-o companie care dispune de un registru de comenzi ferme pe cel puțin 2 ani. Într-o companie care dispune de un plan strategic de dezvoltare și de o adevărată coloană vertebrală europeană, care dispune de cele mai bune strategii de ameliorare a productivității și de o fantastică echipă internațională, inspirată de către ce este mai bun din cultura voastră și din cultura noastră. Vă mulțumesc pentru prezența numeroasă, pentru participarea zi de zi la reușită Pentalog